Uita mășa la gahrau. Glăzing, dar gotica școală, eu la pădure pe conchisa. O să mangă. Curan șaca samșa, liru wildi, utiru wildi, niru wildi, roinsul. Ganica. Glăzing, ta chi pe conchisa. Ia zi acum. Ganica, Zuzaiu, ganica. Lanșe ganda ura, țalur dintr-un vinzăgui, un țalur banzura. Ganica, dar clăzing, ca să le iau lui pe mine. E tazul con zipo con vai și americana. Curan șecă semșă, zene carbon marbon cu linciau. Țălur țălui fara, pintă țălui fara, truli fale gara, fala metare doare. Plăciulicio. Clăzing, da, carbon pe conchis. Tu din Barnandi. Vai, lăcai ca s-o ciulă cu cren, tirăndi. Alam din amare clam. Să-i duc. Alam din acoșta-i clam. Bas daí,